Știți foarte bine că conceptul școlii noastre cumva, chiar acolo și duce spre actorul complet. Iar actorul complet, noi nu vrem să facem din copiii dumneavoastră actori, pentru că se știe foarte bine că din punct de vedere biologic un copil cam hotărăște să dea la facultate, un tânăr, cam prin clasa 10-a. Deci departe de noi dorința de a-i face actori. Care este idealul meu? Este să creez o școală, de fapt am creat-o, de 2 ani, de 3, altfel, în sensul în care, școala altfel, în sensul în care ei să audă, să-și deschidă urechile. Cum poți să audă altfel decât prin muzică? Prin a bate ritmuri, prin a exersa instrumente. Asta face Luci Jos chiar acum, după cum bine știți, și Ryan, celălalt profesor al nostru canadian, da? Orice actor care știe un instrument muzical, eu îi numesc actori, dar sunt cursanți, da? Deși cursant sună așa de didactic, nu știu, nu-mi place. Sunt copii, dar la un moment dat o să le priască foarte mult în viață. De asta le-am propus și cursul acesta de Jam Session, curs de chitară individual, de canto individual, de pian, dicție cu mine, dans contemporan cu Ana Zara, care e o tipă super, cu care am avut bucuria să lucrez la Gala Hop, la Gigi Căciuleanu. Și știți că e destul de vedetuț așa și e faină, lucrează bine cu copiii. Și Step la un moment dat. Și iată-o și pe Madoni Art, aici lângă noi, care ar putea să lucreze pe zona de arte plastice. Gândiți-vă cât de frumos poate să fie totul, atâta timp cât e făcut cu cap și cu mintea limpede, trează. Bineînțeles, coloana vertebrală a cursurilor noastre e cursul de art actorului, nu uitați. Celelalte cursuri adiacente nu vin decât să completeze conceptele noastre. Nu sunt obligatorii, nu vă forțăm, nu obligăm pe absolut nimeni și nu ne supărăm dacă luați decizia de a nu participa la ele. Și nu o să facem diferențe între copii, în niciun caz. Ar fi absurd și imoral. În schimb, noi venim în întâmpinarea dumneavoastră. La un moment dat, chiar mi-ar plăcea, inclusiv astăzi am un microfon aici foarte bun, Trastemita Plus, la un moment dat chiar mi-ar plăcea să și înregistrăm niște povești cu copiii dumneavoastră. Audio. Să vorbească ei. Dar toate la timpul potrivit. Gânduri și vise sunt multe. Important e să avem energie, credință în Doamne, Doamne, un pic de smerenie, picioarele pe pământ și inima sus. Echilibrat. De asta, toate le vom face pas cu pas. Aș vrea la un moment dat să facem inclusiv și o tabără de creație, la țară. Mie îmi place la țară. Moldoveanul din mine nu se poate abține, tot țăran a rămas. Dar toate la timpul lor. Și să nu uitați încă un aspect. Noi nu vrem să vă umplem cu foarte, foarte multe informații și pe copiii dumneavoastră. De ce? Pentru că e extrem de important ca ei să-și trăiască copilăria. De asta la țară, dacă am face o experiență de acest tip, vreau neapărat să-i supraveghem sau să-i supraveghez, să-i lăsăm să se joace cu pietrele în râu, să strângă scoici cum strângeam eu din Moldova. Îmi băgam mâna în malul râului și scoteam raci și frigeam, îi băgam pe frigare. Să-și trăiască copilăria, sau făceam colibă în copaci, sau aruncam cu castane în autobuze, sau aruncam cu pietre în tirurile de la Orhei pline de mere ca să mai mâncăm și noi un măr de pe jos. Era în inocența copilului ce făceam. Ei trebuie să-și păstreze copilăria. Mie mi se pare că în București, din păcate, sunt mult prea multe activități din astea la modă, da, de dezvoltare personală, tot felul de chestii din astea chici, din punctul meu de vedere. Unele dintre ele sunt foarte sănătoase, dar altele sunt trase de coadă, mult prea mult și pe niște bani prea mari. Înțelegeți? Da, iubita. Max, hai vină lângă mine aici. Stai cu mine. Cam asta e. Cam ăsta e demersul. Și nu uitați că eu am studiat la Palatul Copiilor, la un profesor extraordinar, care ne-a părăsit, din păcate, dar e alături de noi. Și alături de dumnealui am înființat școala aceasta. Virgil Constantin este al său nume și este mentorul meu. Și tot timpul îl voi respecta și onora. Vino, Max. Iată, mama lui Max mi-a fost colegă, de exemplu. Și iată și-a adus copilul.
Și ea tot a terminat arte plastice și mai are încă 2 frați. Ia uși. Da. Eu aș vrea la țară, la mod. Țară. Da? Așa, și sunt tot la fel roșii, ca să trebuie chestiile astea pentru ei, cu el nu plătești nimic, totul fac ei cum vor ei. Cum ai zis, să supraveghezi și fac ce